Salutare internet și bine ați revenit! În luna martie, Samsung a scos pe piață Galaxy A02s, la care am făcut și noi review. Îl găsiți în descriere. În luna august au gândit să facă un mic refresh acestui model și avem acum Samsung A03s cu mici îmbunătățiri pe aici pe acolo. La momentul review-ului, telefonul este disponibil la prețul de 680 de lei și este unul dintre cele mai ieftine telefoane cu One UI de la Samsung. Haideți să vedem dacă își merită banii și ce competitor avem în segmentul său de preț. Am scos deja telefonul din cutie, însă în spiritul clasic de unboxing, haideți să vă arăt și ce alte accesorii mai primim. Cutie standard de carton specifică segmentului entry level de la Samsung. În cutie avem un plic cu documentație, folia în care venea telefonul, un cablu de încărcare și transfer date USB tip A, USB tip C și un încărcător, atenție, de 7,8W, însă telefonul se încarcă la 15W. Deci pentru a profita la maxim de puterea de încărcare a telefonului, trebuie să schimbați încărcătorul. Iar în final avem cheița sertarului SIM. Iar acum să începem cu adevărat review-ul lui A03s. Telefonul cântărește 196 de grame și are o grosime de 9,1 mm. Nu este foarte subțire, însă nu este nici foarte gros, ținând cont că avem o baterie de 5000 de mAh. Ecranul are o diagonală de 6,5 inch cu o rezoluție, atenție, HD+, 1600 x 720. Avem un panel IPS la 60 de Hz, deci nu avem 90 de Hz și nici Full HD. Pe lângă asta, bărbia este destul de mare, o bărbie specifică lui 2020, început de 2021. În orice caz, nu este un deal breaker, să spun așa, ecranul este totuși destul de mare, însă bărbia adaugă destul de mult la înălțimea telefonului. Revenind la corpul telefonului, avem sticlă pe partea din față și o construcție unibody din plastic. Însă ce îmi place la Samsung este că, indiferent de segmentul de preț, finisajul telefonului este unul premium. Chiar dacă vorbim de un telefon foarte ieftin și din plastic, nu avem bavuri, margine finisate, muchii ascuțite, ecranul este uniform, sticla este fără cusur. Așadar, chiar și în segmentul super entry level, Samsung oferă o calitate a construcției foarte ok. Pe acest model, plasticul telefonului nu este unul lucios, ci este unul mat cu un finisaj pe care l-am mai întâlnit până acum. Pe partea dreaptă avem două butoane de volum, un buton de power ce încorporează un senzor capacitiv de amprente, sus microfon, la bază jack, difuzor, încă un microfon și portul de încărcare, iar în partea dreaptă avem sertarul. Cu o mică surpriză avem capabilități Dual SIM plus card microSD. Cei drept, slotul de card este binevenit pentru că modelul acesta vine cu doar 32 de GB, din care automat o parte este rezervată sistemului și aplicațiilor instalate. Până acum la capitolul construcție sunt mulțumit, chiar dacă din nou este un telefon super ieftin, este foarte confortabil de ținut în mână și sincer, față de Poco M3, dacă nu mă înșel, care a fost în același segment de preț, și Redmi 10, care este puțin mai scump, la capitolul feeling prefer A03s. Dar din păcate nu doar pentru feeling îți iei un telefon, așa că haideți să vedem ce avem la interior și cum se descurcă sistemul de operare. Pentru început, senzorul de amprentă nu este cel mai rapid, dar este binevenit. Am mai văzut telefoane în segmentul ăsta de preț fără deblocare biometrică. Avea doar PIN, parolă sau pattern. Pe partea de software, telefonul vine cu One UI Core Version 3.1 și Android 11. One UI Core Version este un fel de One UI cu câteva caracteristici scoase, să spun așa, pentru a fluidiza performanța telefonului. De exemplu, la display, asta poate pentru că este un display LCD, dar poate ține și de One UI Core Version, nu avem opțiunea de a selecta între tipurile de culoare, vivid, natural sau să selectăm manual temperatura de culoare a ecranului. Nu avem decât setările de bază, Dark Mode, Light Mode, luminozitate, bineînțeles, Screen Timeout și alte briz-brizuri. Cei drept, ecranul este destul de luminos și se vede fără probleme afară. Trecând la partea de hardware, față de A02s, care avea Snapdragon, acesta are MediaTek, mai exact MediaTek MT6765. Într-adevăr, este mai bun față de A02s, care scotea undeva la 150 cu 500 în multicore, dar totuși este încă un telefon lent și nu are 90 de Hz la ecran, dar cred că chiar dacă ar fi avut, s-ar fi chinuit puțin să redea cei 90 de Hz cu o fluiditate destul de ridicată. Am făcut și slingshot pentru cine interesează din 3D Mark cu scor de 768. În ceea ce privește gamingul, pe lângă faptul că am stat foarte mult să descarc PUBG-ul pentru că nu avem Wi-Fi AC, am stat chiar și mai mult ca acesta să-și facă
compiling la resurse, să-și descarce tot ce are nevoie, să se încarce jocul, să se încarce harta și toate cele. Deși am descărcat pachetul de rezoluție mică, jocul oricum a avut sacadări, iar experiența de gameplay, cel puțin în PUBG, nu a fost tocmai plăcută. Așadar, jocurile intensive nu sunt pentru acest telefon. Până una alta, sistemul de operare este în mare parte ce am mai întâlnit până acum de la Samsung și pe One UI. În stânga avem Google Feed, ce poate fi modificat în Samsung Free. Meniul principal cu slide up, putem avea butoanele virtuale în partea de jos, dar am ales gesturi, iar în principiu aceeași experiență pe care o avem la Samsung, doar că puțin mai lentă datorită procesorului mai slăbuț. În ceea ce privește conectivitatea, nu avem Wi-Fi AC, avem doar Wi-Fi N, însă față de A02s avem de data asta Bluetooth 5.0. Portul de încărcare este USB 2.0 și din păcate nu avem NFC. Așadar, fără plăți cu cardul și fără conectivitate la device-urile din apropiere folosind această metodă. Bateria însă este de 5000 mAh și ar trebui să te țină cu această performanță a telefonului fără probleme 2 zile, uneori chiar și 3 zile în funcție de nivelul de utilizare pe care îl ai, însă cu aplicațiile de social media banale și YouTube pe aici pe acolo, poate Netflix pentru care are aplicația preinstalată, ar trebui să te țină fără probleme 2 zile. Și pentru că tot vorbeam de Netflix, trebuie să aducem în discuție și partea audio a telefonului, mai exact difuzoarele, difuzorul, pentru că deși are încă unul în partea de sus, sunetul nu este stereo. Așadar, sunetul va ieși doar prin partea de jos a telefonului. Nu avem bas, în altele distorsionează cel puțin la volumul maxim, dar dacă dai 2-3 clicuri mai jos, să zicem că ar fi ok, deși sunetul nu este tocmai în pas cu ce oferă competiția în segmentul ăsta de preț. Dar partea bună este că avem jack, așadar poți pune o pereche de căști și să asculți la calitatea oferită de acestea. Pe partea foto-video, telefonul vine cu 3 camere, dintre care 2 de la pufuleț, macro și depth. Camera principală însă este de 13 megapixeli f2.2. Calitatea foto este aproape identică cu modelul precedent A02s, ceea ce nu este un lucru tocmai bun ținând cont de ce oferă competiția. Telefonul se descurcă cel mai bine în lumină naturală bună, așa că fă tot ce poți să tragi cadre ziua. Ok, știu că pare că m-am tot luat de telefon în clip, însă vreau să subliniez faptul că nu este un telefon rău. Nu are cine știe ce sistem de operare prost făcut, de care nu știe nimeni, prost optimizat, nu are finisaje de proastă calitate, este bine închegat, bine controlat chiar dacă este făcut din plastic, ci doar vreau să subliniez faptul că avem alternative mai bune dacă mai adăugăm puțin la preț, dacă mai mărim puțin bugetul. Și nu mă refer aici la 300-400 de lei, ci până în 200 de lei. Pe la 800 și puțin avem deja alternative chiar și de la Samsung, cum ar fi M12 sau de la Xiaomi, cum ar fi Redmi 10. Avem un ecran Full HD, avem 90 de Hz pe Redmi 10, avem camere ceva mai bune și toate astea adunate oferă un pachet ceva mai atractiv față de A03s. Însă Samsung ne atrage prin micile lor delicii, să spunem așa, cum ar fi faptul că telefonul este destul de actualizat, chiar dacă e din luna august, avem un patch de securitate destul de recent, din septembrie, și o să primească cu siguranță ceva și mai actualizat cu timpul. Avem Androidul la zi, Android 11, chiar dacă este One UI Core, este Core 3.1, nu avem 2.0, 2.5, 3, este 3.1. Și încă o chestie, Samsung a lansat de exemplu anul ăsta programul numit Samsung Upcycling. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă ai un Galaxy Phone, un telefon Samsung Galaxy, indiferent că este S21, S10, S9, Samsung A03s și să zicem că nu mai vrei să-l folosești, să-ți iei altul, sau să zicem că s-a stricat camera și nu-l mai vinzi, că n-ai ce să-l vinzi, sau nu mai merită să-l repari și decât să-l arunci, îl poți refolosi. Cum funcționează chestia asta? Prin aplicația SmartThings din Play Store poți transforma orice device Galaxy, atenție, nu orice producător, doar Samsung Galaxy, într-un obiect ce poate fi folosit prin casă. De exemplu, ok, nu-ți merge camera, dar poți folosi telefonul ca senzor de luminozitate folosind senzorul lui incorporat, astfel încât atunci când detectează lumină scăzută afară, de exemplu, să crească nivelul luminii din casă. Automat trebuie să fie conectat la sistemul de iluminare sau o altă utilitate. Să zicem că îți merge camera, dar s-a stricat difuzorul și din nou, nu vrei să repari, vrei oricum să-ți iei altul și decât să-l arunci la gunoi, pentru a îl recicla, să zic așa, îl poți folosi ca monitor pentru bebeluși. Îl pui în stand, îl pui într-un stand, nu contează, și îl conectezi prin aplicația SmartThings la telefonul tău, de exemplu, și poți monitoriza copilul folosind un Samsung Galaxy.
nu merge difuzorul, dar camera este perfect funcțională și poți vedea feed-ul live de pe acesta. Plus multe alte utilități prin programul Upcycling. Din păcate, fiind un program super recent lansat anul ăsta, nu este disponibil decât în Statele Unite, în UK și în Coreea, dar pe viitor sigur o să apară și la noi, cel puțin în Europa de Est, poate la începutul anului următor, poate la jumătatea anului. În orice caz, merită să știți că orice telefon Samsung ați avea, sunt alternative. Dacă nu vreți să-l vindeți, decât să-l aruncați la gunoi, îi puteți da o altă utilitate. Și acestea fiind spuse, ăsta a fost A03s, un mic refresh al lui A02s. Aștept părerea voastră în secțiunea de comentarii de mai jos, iar în descriere găsiți link către review-ul lui A02s și către prețul și disponibilitatea lui A03. Iar noi ne revedem data viitoare.